O puternică rugăciune de 3 secunde, care poate schimba întreaga ta viață. Citește până la sfârșit. Doamne, prelungește-mi anii, dar nu mă lăsa să-mi pierd mintea. Să fie mereu căldură în familia mea și să nu lipsească niciodată pâinea și apa. Doamne, apără-ne de durere, gelozie, clevetiri, boli și război. Doamne, binecuvântează-mi copiii, nepoții și pe cei dragi. Nu mă despărți de copiii mei, nu mă lăsa să-i văd prinși în capcana necazului. Mă rog de asemenea pentru toți oamenii, ca Tu să-i faci mai buni, mai puternici și să le dai curaj în situațiile grele. Fiecare care spune amin și va distribui această postare, va vedea schimbări pozitive în viața sa.